Amalia visează să atragă toate privirile la absolvire. A bătut drumul de la Brașov la București pentru rochia perfectă și a găsit-o. A fost dragoste la prima vedere. Sper să-mi vină foarte bine. Și părerea mamei mereu contează. Bugetul dictează în acest an preferințele tinerelor. La buticuri și outleturi a început sezonul balurilor, cu volane, corsete și rochii în culori cât mai pastelate. Genul acesta, cu șiret pe spate, care evidențiază talia. Aceasta este 850 de lei și aceasta este o variantă foarte vaporoasă, așa, cu o eșarfă. Bugetul ar fi 1000. Eu sunt a 8-a și acum mi-am la rochie. Să iasă în evidență. Pentru balul de final de clasa 12-a sau chiar pentru facultate, tinerele aleg foarte des și culoarea neagră. De exemplu, acest model este foarte căutat. Costă 810 lei.